Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre bănuți și la sfârșitul etalării un pic despre sănătate, câteva cuvinte pentru perioada jumătatea lui mai, jumătatea lui iunie, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Am anunțat la toate zodiile, așadar voi anunța și la voi că pe acest canal s-au activat subtitrările în destul de multe limbi, așadar dacă aveți prieteni care nu sunt vorbitori de limba română, bineînțeles, și trăiesc în alte țări, pentru că doar în funcție de țară se activează anumite subtitrări, limba respectivă a acelei țări, vă invit să distribuiți videourile care vi se par că pot ajuta pe cineva, da? Cam asta e, nu mai am altceva de spus, trecem la treabă să vedem cum se aspectează pe plan financiar această ultima jumătate a lunii mai și prima jumătate a lunii iunie pentru voi, Capricornii mei frumoși. Hai să vedem. Judecata, o trezire, o schimbare foarte mare de percepție, probabil vești pentru alții dintre voi care au legătură cu partea financiară, 4 de bâte, stabilitate și un soi de celebrare ar putea să fie pentru alții dintre voi. Poate aici vorbim despre o mutare în casă nouă, ar putea să fie. Primiți vestea că s-a aprobat un credit, să zicem, la o casă, sau vi se dă vestea că puteți să vă mutați deja, da? Deci aici e vorba despre o schimbare de casă, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Și avem și Regina de Cupe. Această veste vine din partea unei femei, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Dacă nu, este vorba despre o femeie, este vorba despre un... dacă vorbim despre o trezeală, o trezire, da? Capricornul își dă seama că ceea ce a creat până acum este ceva solid. Înțelege în sfârșit că este în stare să construiască ceva foarte, foarte solid. Din punct de vedere material, e ceva ce tu ești inspirat să creezi. Ceva ce îți place și care îți oferă sau îți conferă o certă stabilitate pe plan economic. Da? E vorba de a-ți da seama, pentru că tu în ultima perioadă te-ai schimbat foarte mult și acum vezi că poți avea încredere în creațiile tale. Foarte interesant. 8 de spade, steaua, 2 de monede. Aici este vorba și despre foarte mulți capricorni care în urma acestor schimbări pe care le-ați făcut în voi înșivă și a acestei treziri, da? Faceți cumva pace, îmi vine să spun, și cu anumite aspecte ale voastre așa foarte stricte. Aici există un tip de restricție mentală pe care ați avut-o până acum în a lua decizii. Ce vreau să spun cu asta? E ca și cum până acum evitai să iei decizie, pentru că să iei o decizie pentru tine, pentru că erai fixat pe probabil, oarece o zice X, Y, dacă eu decid să fac asta de acum înainte, da? Aici este vorba pentru unii dintre voi de a face pace cu această problemă externă, cu aceste persoane din jurul tău, cărora le-ai prestat atenție până acum la ce ori zice dacă eu aș face nu știu ce. Aici ca și cum eu fac pace, nu mă mai bag, nu mai mă interesează ce zice lumea despre mine în ceea ce eu am decis să creez. Da? Foarte interesant și îmi place ce văd, pentru că nu e ușor pentru un Capricorn să iasă din pătrățica lui mentală. Și aici ne arată faptul că mulți dintre voi ați făcut foarte mari schimbări în ceea ce privește acest aspect. Vedem că dacă până acum era foarte complicat pentru voi să luați decizii, acum conștientizând, da? Conștientizăm, vedem cu claritate că blocajul
creativității mele era din cauza că eu puneam prea mult preț pe ce vrea să, pe părerea lumii, da? Acest aspect în același timp, dacă tot m-a ținut pe loc până acum, acum îmi dă puterea ca eu să conștientizez că doar părerea mea contează pentru mine și nu părerea celorlalți. Și aici hai să spunem așa, mă echilibrez profund, într-un mod foarte profund. Aici din nou vorbim despre creativitate și aici din nou vorbim despre persoane care, probabil, unii dintre voi, nu știu, n-aș spune că e vorba despre o vocație, dar este vorba despre ceea ce voi, planurile voastre, creațiile voastre au legătură cu ori cu partea asta a sănătății, ori cu partea de echilibru, a echilibra din punct de vedere emoțional persoanele din jurul vostru. Munca voastră are de văzut cu a-i restructura pe ceilalți sau a-i ajuta să se echilibreze din punct de vedere emoțional. Pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi aici putem să vorbim despre aspecte creative, tip, nu știu, fotografi, foarte buni fotografi sunteți. Sau persoane care știu cum să se pună în lumină nemai ținând cont. Din nou, aici foarte, foarte mult punctat, îmi sună foarte mult în cap, nemai ținând cont de pe viitor, nemai ținând cont de ceea ce, de părerea lumii, de gura lumii, da? Justiția, wow, foarte multă trezire aici, 5 de cupe și roata norocului. Dragii mei, eu zic că toată perioada, ultima perioadă prin care ați trecut, aici avem Regina de Monede, toată această perioadă ultimă nu a fost una ușoară din punct de vedere al creației sau nu a fost una ușoară din punct de vedere financiar. Pentru că a fost cumva aici lecții, au fost lecții de învățat, lecții din punct de vedere karmic. Avem multe cărți care ne vorbesc aici despre karmă. Toate aceste 4 arcane majore ne vorbesc despre karmă, destin. Aici e vorba de vindecare, liberarea unei karme grele din punct de vedere al structurii mentale, acea pătrățică, concepțiile greșite despre ce zice lumea dacă eu fac altfel ca ei, decât ei. Da? Și cum a avut loc această trezire, acest lucru se schimbă. Acum, toată această perioadă karmică, după cum am spus, a fost de folos, cu toate că a fost complicată și grea, să nu uităm, Pluto a fost la voi 15 ani, acum se întoarce pe ultimul grad din Capricorn, nu mai afectează decât, hai să spunem așa, cei care au poate dacă aveți planete pe ultimile grade din Capricorn, gradul 28, dar n-aș spune 28, 29, ar fi, pentru că doar atinge, da? Nu intră, Pluto nu intră din nou în Capricorn cu totul, rămâne pe gradul 29 și apoi se întoarce înapoi în Vărsător, da? Prin această retrogradare prin care este acum. Dar, indiferent că aveți sau nu aveți planete pe gradul 29 al Capricornului, nu are importanță aici. Tot ce a fost mai greu a trecut, vreau să rămână foarte clar, devine o perioadă, se transformă tot ce a fost greu într-o perioadă de echilibru, da? Și se va înțelege, Capricornul va înțelege și va vedea cu adevărat care au fost toate acele structuri mentale, hai să le numim greșite, prin care s-a ghidat până acum și va ști să schimbe foaia și va ști să schimbe, să răstoarne cumva situația, da? Pentru că aici vorbim despre, poate pentru unii dintre voi, eșecuri pe care le-ați avut pe plan financiar în această perioadă grea karmică, dar ce a vrut să vi se arate prin această
Karmă este eliberarea fricii de eșec, eliberarea gândurilor ce or să zică lumea, asumarea, într-un fel sau altul, asumarea că dacă eu trăiesc eșecuri sau am pierderi financiare, nu este pentru că așa a vrut destinul sau viața, ci pentru că poate nu am fost conștient, nu am fost atent la anumite lucruri pe care le-am făcut, la anumite decizii pe care le-am luat. Da? Deci aici e vorba despre a mă maturiza și am dat seama și a-mi asuma responsabilitatea în totalitate. Capricornul este un semn de foarte mare responsabilitate din toate punctele de vedere, nu vorbim doar despre partea financiară aici, dar Capricornul are marea problemă de a se critica foarte mult pe el însuși și în momentul în care ajunge să rămână în pătrățica asta obsesivă a minții, este când cumva o dă în bară pe toate planurile, pentru că pe lângă faptul că se critică pe el însuși și se vede el însuși un eșec, implicit viața este un lucru rău. Și atunci, ce se întâmplă aici este că această eliberare de această perioadă urâtă este una foarte profundă și una foarte asumată. Se va produce o vindecare extraordinar de mare în foarte mulți dintre voi, în tot ceea ce are de văzut cu persoana voastră și cu puterea voastră de a crea. Da? Acum, hai să o luăm un pic așa pe bucăți, pentru că e foarte, foarte interesantă etalarea voastră. Pentru cei care am spus că putem să vorbim despre niște vești care vi se aprobă un credit sau vi se spune ok, puteți să vă mutați de la 1 iunie, vă mutați în casă nouă, da? Sau plecați în străinătate, de ce nu? Aici putem avea conotații de toate felurile, da? Aici e vorba de a alege, da? Vreau să plec într-adevăr în străinătate, sunt pregătit sau nu e vorba de a fi pregătit, e vorba de a îmi permit, îmi dau voie, pardon, pentru că permit la noi românești înseamnă dacă îmi permit din punct de vedere financiar, îmi dau voie să am experiența de genul ăsta, adică să plec în străinătate, să mă mut, de exemplu, în alt oraș, să plec din zona mea de confort și să mă mut în altă parte. Adică aici e vorba de a-ți asculta intuiția. Ascultă-ți intuiția ca să poți să alegi exact ceea ce nu ce este destinat pentru tine, ci ce crezi tu că este, ce tu poți să-ți asumi, ca să nu cazi din nou în aceeași capcană a minții tale în care să zici aoleo, de ce n-am fost atent, aoleo, de ce am făcut greșeala asta, aoleo, să te întorci din nou să repeți un mod de a gândi, aș spune aici, da? Este cumva foarte complexă această etalare, dragii mei. Pentru unii dintre voi, dacă vorbim despre o mutare, ar putea să fie în principiu să fiți foarte bine acolo unde vă mutați, dar la scurt timp să descoperiți anumite lucruri care nu vă plac acolo sau care vă fac să vă simțiți într-un fel triști, nu știu, așa, căzuți, decăzuți cu energia ciudățică. Și aici e vorba de a încerca să observi în momentul în care cazi în această tristețe că vai de mine m-am mutat aici, dar nu-mi place, nu știu, hai să zicem că te-ai mutat de la țară la oraș sau invers, da? Sau din România în altă țară. Nu-mi place deloc aici, nu mă acomodez, nu pot să... Nu, aici e vorba de ok. Deschide ochii și vezi ce este pozitiv în acel loc în care te-ai mutat. Fixează-te doar pe pozitiv. Nu te mai uita la vai de mine, mai bine eram unde eram. Da, cam asta este ideea aici din punct de vedere financiar, dar sunt lucruri foarte bune pentru că ne arată o foarte mare eliberare de anumite concepții foarte greșite, aș spune eu, da? Sau foarte rigide. Pe planul sănătății, să zicem așa, vești și pe partea asta, dragii mei. Aici, fiind steaua în mijlocul etalării, steaua ne arată vindecare și ne arată ne arată că indiferent de vestea pe care o vei primi,
vestea este una pozitivă, da? Dar în același timp restrictivă. Adică, în cazul în care ați avut probleme de sănătate, vestea poate fi una, avem medicamente să vă vindecăm, e pozitiv, dar e nevoie de o restricții foarte mari în anumite, nu știu, poate îți pune un regim foarte strict la a nu mânca, nu știu, sare, de exemplu, sau nu mai ai voie să fumezi, nu mai ai voie deloc, da? Deci aici vorba despre ceva foarte, foarte restrictiv. Acum, vindecarea poate fi una lentă sau poate fi una rapidă, depinde de corp, pentru că fiecare corp este o lume întreagă, nu? Special. Nu putem să spunem că aici toată lumea se va vindeca într-o lună de zile, da? Vorbim despre a observa și a nu băga în seamă lipsurile. Ca și cum, dacă ți se spune nu mai ai voie să fumezi sau nu mai ai voie să mănânci sare sau dulciuri sau așa, ok, acceptă. Nu fi așa de trist. Asta e. Dacă ține de vindecarea ta, trebuie să faci cumva ce spune medicul. Da. Cam asta e. E nevoie de schimbări, probabil în dietă, dar astea vor veni de la medic. În niciun fel nu-ți va spune vecinul ce trebuie să faci, ce aici vedem că este oficial. Deci aici e oficial, ca să rămână clar, da? Nu mai am altceva, dragii mei. Interesantă, foarte interesantă etalarea voastră. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!